Bun venit pe canalul Tarot Lovers, unde misterul întâlnește intuiția, iar magia se împletește cu destinul. Aici, fiecare etalare este o călătorie spre tine, spre intuiția ta și spre claritatea de care ai nevoie. Dacă îți dorești ghidare, inspirație sau pur și simplu un moment magic, ești exact unde trebuie. Nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi. Nu uita că la sfârșit aveți un bonus și a picat o carte, deci cărțile s-au deschis. Magia cărților începe acum. 8 de bâte. Să vedem ce aveți voi aici pentru acest 8 de bâte. Poate fi o călătorie, poate fi ceva la care v-ați gândit, așteptați niște noutăți. Poate unii dintre voi chiar așteptați niște noutăți în privința unui loc de muncă, pentru că bâtele de obicei au de face cu un loc de muncă. Pentru unii dintre voi, lumea este energia saturniană și are de-a face și cu internaționalul. Și dacă plănuiești o călătorie de mult timp, s-ar putea să ai succes în această perioadă. Magicianul. Magicianul are de-a face cu alchimia, domeniul medical, medicamente, dar poate fi și un impuls semnificativ în cariera ta. Iar aici este și un studiu, pentru că poți fi un student la chimie, biologie. Dorința ta nouă de cupe, deci ceva ți se împlinește luna aceasta. Avem un 3 de spade, 4 de spade, voi, moartea. Ok. În primul rând aici vă spune să vorbiți de voi, să țineți secretele. De ce? Magicianul este guvernat de Mercur, îi place comunicarea. Aici, în momentul în care voi veți spune secretele voastre, veți fi total dezamăgiți pentru că veți fi atacați pe la spate. E un fel de ne spune o problemă și atunci înseamnă că avem un atu în plus. E ca și cum ți-ai trezi în amicii. Eremitul. Cauți. Posibil să cauți un nou loc de muncă. Și 3 de bâte în momentul în care vrei să călătorești sau să-ți faci un plan anume. Dar cu siguranță este ceva la care te simți obosit. Pentru că aveți 4 la acesta, vedeți? Plutul acesta pe care îl aveți aici, de la cartea voastră, cartea propusă, și aveți un mare noroc pentru că a ieșit cartea voastră în etalare. Este ceva extraordinar, o performanță pe care o aveți și sunteți extenuați. Un moral scăzut, oboseala, și aici îți cere pur și simplu să te detașezi, să stai câteva zile acasă sau poate chiar să mergi în călătoria în care tu ți-ai propus-o. Iar aici aveți pajul de bâte, 8 de monede, soarele. Rezultate excelente, mai ales pentru cei care studiază sau pentru cei care într-adevăr caută un loc de muncă. Să știți că voi veți găsi un alt loc de muncă, cei care, bineînțeles, sunteți interesați, cei care nu doriți să schimbați, aici este o situație mult mai bună, pentru că apare cineva la conducere
total diferit, bun la suflet, cu alte cuvinte. Dar aici sunt și rezultate extraordinare pentru studenți. Pentru că optul acesta de monede întotdeauna ne arată un studiu. Înainte de a face clarificarea, avem 2 cărți în relații parteneriat pentru cei care vă interesează. Sfatul și mare atenție la numere. Cei care doriți să veniți pe cursul de numerologie, ține câteva luni bune, dar veți ști să preziceți propriul destin și ce remedii să folosiți. Ok, haideți să vedem acum ce se întâmplă aici. În primul rând, clarificăm 3 de spade cu moartea, să vedem care este energia totală. Marea preoteasă, secrete, mistic, care trebuie ținute. 8 de monede, studiu, poate studii oculte, sau vă atrage în așa ceva. Și pentru unii dintre voi să știți că cu eremitul sunteți cei mai buni detectivi. Interesant. Șase de cupe. Vedeți voi emoția aici. Încearcă să vă arate poate o asemănare din copilărie, ceva care s-a întâmplat cândva și acum este sub o formă diferită la vârsta la care o aveți, dar cam același înțeles are. Și să nu aveți încredere în nimeni. Eremitul. 5 de bâte. Cu cât căutați mai mult un răspuns, cu atât vă dați de mai multe obstacole și poate de persoane care abia acum își arată de fapt adevărata față sau adevăratul caracter. 3 de bâte. Regina de bâte. Vă mențineți sus cu capul și fruntea sus, să nu vă îngenungheze nimeni. Toată lumea face greșeli, dar asta nu înseamnă că se inculpă, ci pur și simplu merg înainte. Iar dacă ține de ceva la care ați făcut la locul de muncă, fiți succint și evitați să desfășurați acel ceva mai mare, pentru că celorlalți le place de fapt rateurile voastre. Regele de cupe. Cineva care vă ascultă în fiecare zi, chiar dacă poate, știu eu, nici nu vă ascultă, să zicem, dar e acolo prezent și voi puteți să spuneți tot ceea ce aveți pe suflet, pentru că e acolo, da? 6 de spade. O relocare sau chiar acea călătorie propusă sau care v-ați dorit-o voi așa de mult, ar fi bine să fie făcută, pentru că schimbă ceva în viața voastră. Și 10-le acesta de cupe este o armonie de familie, este o armonie în jurul vostru, poate aveți copii, nepoți și lucrul acesta vă ajută foarte mult. Încă ceva, 6 de cupe, având 6 de săbii. Săbiile, mai ales cu regina de bâte, de obicei am avut o energie de foc care ține de stomac în același timp,
cu săbiile. Posibil unii dintre voi să aveți niște arsuri la stomac, deci iritații, genul acesta. Deci fiți foarte atenți ce mâncați în această perioadă de timp. Și nu uitați că aveți și alchimistul, care poate fi un medic sau poate fi, știu eu, o combinație de genul medicamente. Dar având în vedere că aveți cartea voastră, puteți folosi Ayurvedic, ceva natural. Ce avem aici în relații? Aici este o dorință a voastră care se împlinește și cred că este o călătorie pentru mulți dintre voi, pentru că am văzut că asta se manifestă mai mult. Sau poate acest loc de muncă la care v-ați gândit, cu siguranță soarele vă ajută. Da? Și poate chiar prezența studiilor, recunoașterea studiilor voastre. Wow, cei singuri întâlniți persoana potrivită. Iar aici vă spune să fiți optimiști, să gândiți optimist, pentru că romantismul există atunci când sunteți pozitivi. Adică când dați drumul la o melodie frumoasă, când dansați prin casă, când aveți așa, vă bucurați de viață, de la orice. Asta este bucuria vieții. Deci cei singuri poate aveți o șansă unică acum. Iar se repetă 17. Doamne, ce se întâmplă cu acest 17? Și avem și numărul 32. Here and now. 32 este un număr extrem de important în numerologie. Atât vă spun, dar vă spun că în momentul în care încerci să fii tu, da? Încerci să pui, să zicem, punctul pe J, cum spunea profesorul meu de română, că toată lumea îl pune pe I, mai rar pe J. Aici este de fapt soarta ta și începe acum, adică îți spune să fii prezent și îți va aduce noroc. E o șansă pe care nu o mai întâlnești, dar se repetă ceva pentru a-ți da șansa respectivă și șansa respectivă e cu noroc și e posibil să fie într-o miercuri. De ce vă spun într-o miercuri? În primul rând pentru că aveți magicianul, care e Mercur, al doilea pentru că este numărul 5, 32 și este cu noroc. Numărul 5 este Mercur, iar 17 este 8, adică își pune amprenta karma în momentul în care voi activați ceva care trebuie să se împlinească într-o miercuri. Poate că atunci veți avea un mesaj, să zicem. Dar mesajul, să știți că este extraordinar de frumos. Iar acum vă rog să vă gândiți la ceva, să vă puneți în minte ceva și haideți să vedem răspunsul la ceea ce vă gândiți ca bonus. Haideți să vedem ce avem. 4 de bâte. Frumos. 4 de bâte poate fi o călătorie în exterior sau pur și simplu poate fi un succes pe care vi-l doriți la locul de muncă. Wow, 8 de bâte. Posibil să așteptați vești, vor veni vești bune sau, cel mai simplu, poate fi o călătorie. Sau poate petreceți timp cu familia. Patru de săbi. Această călătorie o faci pentru a te destinde, după câte se vede. Asul de bâte, un nou început, spânzuratul.
Vedeți voi, spânzuratul este cineva, are numărul 12, da? Vreau să vi-l arăt ca să vedeți. Spânzuratul este cineva care se sacrifică și ăla ești tu, care te sacrifici pentru toată lumea la locul de muncă și care de fapt nu ți se dă o prestanță, nu ți se recunosc unele lucruri, în schimb se încearcă în continuu să îți submineze locul pe care l-ai. Și aici îți spune să nu te mai sacrifici. Aici îți spune pur și simplu să ai grijă de tine. Dacă eventual ai o răceală, dacă ai obosit extraordinar de mult, ai grijă de tine. Ia-ți un liber, pentru că viața continuă și nu ai să simți niciodată că într-adevăr te-ai odihnit puțin și meriți acest lucru. Pentru unii dintre voi poate fi chiar perioada în care vă pensionați. Dar pentru unii poate chiar vă gândiți la un nou loc de muncă. Pentru că aveți pajul acesta și aveți și asul respectiv. Foarte frumos, 9 de monede. Deci, cei care vă pensionați, posibil să fi adunat o sumă bunicică de bani, sau cei care vă căutați un nou loc de muncă sau pur și simplu luați o poziție mult mai bună, să știți că veți avea un salariu total diferit de ceea ce ați avut. Iar aici avem 6 de bâtă. Recunoaștere. Ce avem aici? 3 de bâte, planificare. Deci e ceva la care voi ați planificat de mult timp și parcă nu ați avut curajul, n-ați avut posibilitatea, dar acum pur și simplu vă spune că vreți să fiți undeva singuri, vreți să mergeți undeva. 3 de cupe poate fi o petrecere, reuniune cu familia. Venus. Aici este undeva unde te relaxezi. Că este un spa, că este un hotel, că este în mijlocul naturii, undeva unde îți face o mare plăcere și este superb. Asta mi-arată. Pajul de cupe, poate vă gândiți la un copil ce faceți acasă, dar se găsesc soluții. Iar aici o perioadă extrem de frumoasă într-un cuplu. Nu contează ce vârstă aveți. Aici este ceva extraordinar de frumos. Și regele de bâte. Deci nu ratați ceva la care puteți să aveți. Chiar dacă este o călătorie la sat, la bunici. Pentru că ceea ce văd aici este destinderea respectivă va aduce de fapt o liniște sufletească. Sunteți obosiți. Și este ca și cum ai muncit și la un moment dat nu mai poți. Dacă vrei să te simți puternic, fizic, mental, ia o pauză, ia o vacanță mică, că nu strică la nimeni. Pentru că aici se întâmplă foarte multe lucruri și mai ales cu 5-ul acesta de bâte, ca și cum toată lumea încearcă să te distragă, toată lumea încearcă să te dea înlături de la munca ta, toată lumea vrea să îți pună bețe în roate, deci ar fi bine să iei o pauză mică și să nu te mai intereseze de tot ce este ca un mix acum în viața ta. Pentru că vei reuși. În momentul în care mintea ta recrează și deține putere, atunci știi ce ai de făcut. Numai bine, la revedere! Nu uita să te abonezi și să activezi clopoțelul dacă simți că rezonezi. Mulțumesc!